Primii care s-au bucurat de mingile aruncate la coșul de basket au fost copiii cu vârste între 8 și 10 ani. Revenirea pe teren după 2 ani de pandemie a fost în forță, iar ambițiile sunt mari. Sperăm să câștigăm tot și să învățăm ceva nou. Pentru mine basketul simt că este un sport care mă ajută să mă înalt. Cei mai emoționați sunt părinții care îi susțin din public pe micii basketbaliști. Toată experiența acumulată de-a lungul anului o demonstrează aici cu tenacitate și sunt buni. Avem 14 terenuri în bază, sunt câteva zeci de echipe. Pentru noi este importantă familia și atunci susținem prezența acestor copii. Până pe 3 iulie, 4500 de copii se vor bucura de basket. Indiferent de rezultat, toți sunt câștigători. Acum avem din nou, să zicem în al doilea an, posibilitatea să ne mișcăm, să facem sport, să creștem frumos, să creștem sănătos prin intermediul basketului. Sunt copii veniți din toată țara, de la Sighet, de la Tulcea, de la Târgu Mureș, de la Sibiu, de peste tot, de la București, de peste tot. E cel mai frumos lucru care se întâmplă vara pentru basketul nostru. De lunea viitoare vor intra în teren echipele de fete și băieți cu vârste cuprinse între 10 și 12 ani. În ultima săptămână dedicată sărbătorii basketului pentru copii, este programat să se desfășoare campionatul național Under-12.